Salutare! Bine v-am găsit la un nou episod de Brawl Stars. Hai să începem. O să invit și pe sora mea. Da. Trebuie să așteptăm să intre pe Brawl Stars. Și o să posteze. Filmează un episod de Brawl Stars. Haideți să începem. O să vin. Cine oare să vin? Iau aproape am 6.000. Între I'm so gonna win everything. Wham bam, here comes Double trouble! Tara. Let's go, come on, zip zip! Max. Brown. Spike. Crow. Leon. Sandy. Să dați un like, să vă abonați la canalul Alexio, dar de fapt te cheamă pe Sălășan. Să scaseze să cum să fie eu mă joc cu Bo, pentru că vreau să-l... Stai mă, ai 500 de sari, stai cum să dai, și tu? Dar este prea aproape să leie Băluschi, dar eu de fapt vreau pe Băluschi, dar și pe Bull. Deci am dus. Hai. Stai, are mai puțin decât mine, dar eu mai multe. 700. Dar, hai că am revenit. Episod. Haideți să dăm un meci. Primul meci care îl fac pe episodul ăsta. Al doilea. Meci al... La al doua e primul meci. Care fac am murit ceva fac. Dar e bune. Nu e rău. Nu știu, cred că... Da, asta credeam și eu. O să câștigăm meciul ăsta. O să-l fac pe Mr. P 15. Mai trebuie puține. Haideți să găsim. Oni, am găsit. Nici mă rupe, nu mă rup. Oni, Barley. Am rupt Barley. În bătaie. Nu. Da, să dați un like. Să rupeți butonul de like. Să vă abonați la canalul meu. Da, primul meci a câștigat. E 15. Star Points-ul mi-a dat. Star Points. Aproape am Star Points. Vreau să-mi iau cu Star Points. Barley. Sau Bull. Nu știu să vedem. Că mi-l iau pe Bull. Da. Să mă să pe Bull. Alexa o să le ia pe Bull.
Nu să aibă star points pentru el. Deci eu am așa 700 de star points-uri ca și el. Să vedem. Mai trebuie cât trofei, mai trebuie 50 de trofei, mai trebuie și trebuie să apoi să-l iau pe 8-bit. Se aproape de limită, nu mai mult până am eu. Alexia, să știți, în caz că nu știu unde sunt, ea este aici. Aici. Nebunici. Eu am la Megabox-ul, aproape trebuie să le iau pe 8-bit. Așa. Am o să vin cu bănăstări pe 15. O să vin cu... Hai, un meci cu Jackie. Fără în echipă. To play. Așa. I'll fix this situation. Așa, mereu în dreptul mijloc. Bam, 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 bam. Mă pot să mă rog la boturile. Nu am ce șansă. Nu știam că era acolo. Da, am scăpat de el un pic. Dar s-a urmărit de robot. În viața. După lângă trofei un pic viață. Nu știu cine este. Nu știe Jackie. Au uitat viețile la robot. Nu cred că o merge în viața. Apși. Am încurcat HP. Mă ascund un pic ca să mă omoare Poco. Să nu mă omoare Poco. Da. Imediat o să terminăm meciul. O să jucăm cu sora mea. Imediat. Să fac și la sora mea să face, să filmează. Era să mor. Dar n-a murit. Bam. Oh, a murit. Așa, 10 trofee. Acum pe mine mă lasă. Trebuie să iau asta și apoi pe 8-bit. Bun. O să joc tot cu Jack ca să-l facă rank 15 pe Jackie. Și dați-o să aude așa de bebelaș. Se uită fratele meu la mai mic pe tabletă. Mă rog. Trebuie să din prima este. Bun. Așa e. Să vă abonați la amândouă episoade. La amândouă episoade, primul și al doilea, să vă abonați. Nu, mor. Am luat un trofeu. O să intru amul cu brawlerul. Hai să jucăm un match cu Mortis. Nu l-am uitat pe Salutare, bine v-am regăsit la nou episod de Brawl Stars. Să dați un like și vă abonați la canalul meu. Și acum să mă joc cu fratele meu la Max.
l-are pe Max, pe Mr. P. Eu l-am pe Mr. P, dar nu l-am pe Max, Pam. Max și Pam n-am. Max și Pam. Eu am și Agency. Nu l-ai pe Max și pe B. Pam. Pe Pam? Da. Nu are pe Hai. Tu cu cine vii? O să vin cu Bom. Cu Max. Bom. Max. Bom. Că pleci foarte multe viteze. Eu cu cine?